Salutare! Ce-ar fi dacă ai putea să transformi dozele de aluminiu și sticlele de plastic într-un copac? Să dai aer naturii sau într-un pom fructifer. Poți face asta după ce vezi clipul de mai târziu, mai în continuare. O să vezi și tu cum poți face asta. O poți face ca activitate de familie, cu ai tăi copii. O poți face mai ușurel pe net, dacă n-ai cum să plantezi efectiv un copac, un pomișor, un puiet o ceva. Eu o să-ți arăt aici varianta mai ușoară, unde faci ce e de făcut, reciclezi, iar apoi cumperi efectiv puietul ăla, îl plantează altcineva pentru tine, urmând ca pe viitor să facem și plantarea efectivă. Vizionare plăcută! Like, share, subscribe! Un portbagaj de peturi. Sunt pline. Amândouă plasele astea. Mergem cu ele acolo, la reciclat, să vedem despre ce este și anume vorba. Am luat voucherul. Dacă vorbeam și nu se nimerau atâtea peturi să fie, 25 de lei, 50 de seghereuri în total. Acum mergem către caserie. Acolo e locul unde îți dă bănuții pe contravaloarea voucherului. Mai bogat cu 25 de lei, culmea face că nu am bani pe card, așa că o să merg să-i depun. O să-ți arăt să-i filmarea când îi depun, sper să meargă cu 5 lei, nu știu. Iar apoi facem ceva super frumos și o să vezi cum transformăm, mă rog, pe restul mai târziu. Sursa fondurilor seghereuri. Hai că cu greu reușit să depun cei 25 de lei, că nu mergea bancomatul ăsta, abia mersă. Și acum îți explic ce o să fac cu banii. Există un site la care o să-ți las linkul aici în descriere, nu mă promovează, nu nimic, pur și simplu e primul care mi-a ieșit în cale, unde costă 25 de lei să adopți un puiet. Adică cineva îți plantează în locul tău puietul respectiv. Aș fi făcut-o cu mâna mea și urmează să o fac mai târziu, în alte videoclipuri. Doar că acum a plouat, a etc. la noi, vroiam să fac clipul ăsta, să nu-l mai las să treacă pe lângă mine, așa că am adoptat chestia asta. Cei de acolo îți dau și o diplomă la final și o să atașez pe aici pe undeva o poză cu diploma sau o copie, o ceva, un video. Dacă o să-mi dea, dacă nu, îți las linkul pe aici pe undeva prin clip și poți să faci și tu aceleași lucruri. Am transformat ceva ce părea a fi gunoi în aer, în ceva pentru comunitate. Mulțumesc! Așa, deci asta este site-ul adoptauncopac.ro. Cel puțin pe ăsta l-am găsit eu prima dată. Și parcă dacă dădeai aici pe donează, ia să vedem. Uite, fiecare contribuție contează, doar 25 de lei asigură țaca-paca. Un puiet, 25 de lei. Pentru fiecare donație vei primi un certificat. Mă rog, asta e partea a doua. Așa că, hai să alegem 25 de lei. Alegeți un model, orice fel de model. Uite, primul model. Pentru persoana care va primi ăsta. Hai să-l fac lui Fimio, să fie Vladimir. Mesaj: mami și tati,
Te iubesc. Te iubesc. Adaugă în coș. Ia să vedem. N-am făcut chestia asta, este prima dată. Donează acum detalii pentru facturare. Hai să facem și detaliile. Mihai Fabian Șodolea. Hai că nu te las să vezi toate chestiile, ăștia îți arăt mai târziu, ca să nu vezi și mie datele personale. Așa, drăguțule, și uite, îți mulțumim, am primit comanda ta. Produs, descărcări, expiră. E ok, adresă, facturare, țaca-paca. Ia să vedem, descarcă certificat. Hai să vedem ce ne-au dat oamenii ăștia. Uite, dragă Vladimir, țaca-paca, mami și tati te iubesc. Foarte frumos. Am adoptat un copac, foarte frumos. Fă și tu asta. Dacă ai peturi sau, mă rog, seghereuri prin casă și nu știi ce să faci cu banii, poți să faci asta. Te salut!